Salutare tuturor și bine ați venit la un nou vlog. Numele meu este Radu Chirile și astăzi o să discutăm despre ce să nu faceți pe Instagram în 2022, lucruri care s-ar putea să vă strice conturile deja existente sau care s-ar putea să vă pună bețe în roate în cazul în care vreți să vă construiți un personal brand sau vreți să vă faceți o pagină de Instagram pentru brandul vostru, pentru businessul vostru și așa mai departe. Așa că o să o luăm treptat. Ceea ce vreau să vă spun încă de la început este că am testat aceste lucruri de-a lungul timpului atât pe conturile mele personale, cât și pe alte conturi la care am lucrat pentru dezvoltarea lor, cât și conturi ale instituțiilor publice, cum ar fi Ministerul Apărării Naționale, unde lucrez și mă ocup de paginile de social media, cât și pentru câteva companii cu care am lucrat de-a lungul timpului. Lucrez de 7-8 ani în domeniul acesta al marketingului, social media și așa mai departe, așa că am ceva experiență în spate și vă scurtez o grămadă de timp, să spun așa, pentru că aceste greșeli le-am făcut de-a lungul timpului și mi-au îngreunat cu câteva luni procesul de a crește în Instagram și asta vreau să discutăm astăzi. Așa că fiți foarte atenți, apăsați butonul de like încă de pe acum și lăsați în secțiunea de comentarii dacă vreți să abordăm subiecte și mai în adâncuri, să zic așa, și despre alte rețele sociale. Așa că haideți să începem cu primul lucru care trebuie scos din rutina voastră în ceea ce privește Instagram. Și anume, metoda follow-unfollow trebuie scoasă definitiv din metodele de creștere pe Instagram în anul 2022. În primul rând trebuie să pornești la drum cu niște idei foarte bine stabilite în cap. Ce vrei de fapt de la social media? Vrei tricuri și trucuri de a crește peste noapte pe Instagram și de a face 100.000 de followeri care nu te vor ajuta la nimic? Sau vrei ca oamenii respectivi să te urmărească pentru cine ești tu, pentru povestea ta sau pentru povestea brandului? Nu vrei ca oamenii respectivi să fie activi acolo și să interacționeze cu conținutul tău și până la urmă să facă conversii? Adică followerii tăi să-ți cumpere servicii, să-ți cumpere produse sau, de ce nu, să ai păreri, distribuiri sau alte reacții din partea celor care te urmăresc. Așa că metoda follow-unfollow nu va funcționa absolut deloc. Imaginează-ți că tu ești persoana care primește follow de la cineva care vrea să crească cu metoda asta. Te uiți în feed și vezi, wow, mi-a dat cineva follow. Intri repede la el, te uiți peste profilul lui și zici, hai să-i dau și eu follow pentru că mi-a dat follow. Poate, cine știe, mă cunoaște sau lasă-mă, dacă m-a urmărit, e ok să-l urmăresc și eu. Și te trezești că mâine persoana respectivă nu te mai urmărește. Nu stârnește puțin așa ceva în tine în care ceva așa, o reacție normală, dacă ne putem gândi așa. Bă, stai mă un pic. Eu de ce să-l mai urmăresc, mă, dacă mi-a dat unfollow? Parcă te deranjează cumva treaba și te pune într-o stare așa defensivă. Bă, ia mai lasă-mă, frate. Și așa nu faci decât să stârnești persoane de genul acesta care vor începe să-ți poarte pică și nu te vor urmări nici măcar atunci când vei posta totuși ceva de calitate. Așa că metoda follow-unfollow, it's a no-no. Încearcă să-ți aduci oamenii să fie alături de tine pentru ceea ce ești tu, pentru povestea ta sau a brandului. Înainte de a trece la următorul lucru pe care să nu-l faceți în 2022 pe Instagram, vreau să vă spun că pe acest canal și inclusiv în acest clip nu veți găsi tricuri care să vă aducă abonați peste noapte, pentru că îmi doresc ca oamenii care sunt aici să învețe lucruri eficiente, lucruri care să vă ajute să aduceți oameni activi, oameni care interacționează cu voi și nu fake-uri de conturi care nu vă aduc decât expunere negativă și va strica tot algoritmul Instagram și într-un final nu vei sfârși decât cu un cont stricat care nu va avea pic de engagement de-a lungul timpului. Pe locul 2 sunt grupurile de persoane. Trebuie scoase din lista noastră de metode pe care le folosim pentru a crește în Instagram. Știți grupurile alea în care intrați și toate persoanele stau acolo ca să dea like și comentariu imediat după ce ai postat ceva pe Instagram? E bine, haideți să vă explic de ce treaba asta nu o să funcționeze și de ce vă strică Instagramul mai mult decât îl face să crească. E bine, persoanele respective, fiecare dintre ele au anumite interese. Tu când postezi ceva pe Instagram, Instagram consideră că trebuie trimis contentul respectiv la oamenii care sunt interesați de domeniul respectiv sau sunt interesați de nișa pe care tu postezi. Gândește în felul următor. Dacă toate persoanele din grupul respectiv intră instant și dau acolo like și un comentariu, va fi un amalgam de nișe, un amalgam de interese care se vor amesteca. Instagram va crede că wow, ce postare genială, o să o dăm mai departe, dar oare cui
să o dăm mai departe și mai mult decât atât, acest impact care se va întâmpla în decurs de, nu știu, să zicem 10 minute, un interval de timp scăzut, după care brusc nu mai dă nimeni like. Credeți că Instagram va continua să zică, hai ce postare bună, hai să o dăm mai departe? Nu, va crede că postarea ta nu este suficient de bună și că nu are retenție pentru persoanele care deja au intrat acolo și au urmărit-o, astfel că oamenii la care deja a ajuns datorită Instagram postarea ta, cu siguranță nu sunt oamenii de care ai tu nevoie, pentru că nu sunt interesați de nișa în care postezi tu. Sunt oameni care probabil au aceleași interese cu oamenii din grupul respectiv care ți-au dat like și care au interacționat cu postarea ta. Dar poate nu sunt oamenii interesați direct de ceea ce postezi tu. Și așa nu vei face decât să pierzi oamenii care deja reușesc să ajungă la postarea ta. Ei nu sunt interesați, pleacă și ai rămas practic pe zero. Și ești deja într-un cerc din ăsta continuu în care tu practic nu câștigi oameni și îi îndepărtezi de contul tău. Instagram la un moment dat își va da seama de acest lucru și nu va mai continua să promoveze postările tale. Dar gândește în felul următor. Nu vei putea face asta la infinit. Vei avea și tu nevoie de o perioadă în care să te oprești din treaba asta și să zici, băi, eu ies din grupul ăsta că nu mai pot să intru tot timpul să dau like și comentariu la toate persoanele din grupul respectiv când vor ele să posteze. Vreau să iau o pauză. Gândește-te că după ce ai ieșit de acolo, nu o să mai ai persoanele alea multe care vor intra să-ți dea like și comentariu imediat după ce ai postat. Deci practic vei rămâne cu interacțiune zero. Ce crezi că se va întâmpla când Instagram sau algoritmul Instagram își va da seama că de fapt postările tale în primele minute după ce ai postat nu au nicio interacțiune? Crezi că îți va mai ajuta postările mai târziu sau îți va da un shadow ban și te vei trezi că nu mai poți să ieși din treaba asta decât dacă îți faci alt cont? Așa că gândește smart și nu mai folosi această modalitate de creștere în social media. Numărul 3. Este necesar oare să postăm în fiecare zi pentru a crește pe Instagram? Este o întrebare foarte, foarte importantă la care vreau să vă dau un răspuns astăzi, pentru că toată lumea crede că dacă nu postezi zilnic nu crești pe Instagram. Dar ceea ce trebuie să luăm neapărat în calcul este ce vrem să postăm acolo. Calitate sau cantitate? Calitatea îmi va aduce din ce în ce mai mulți oameni devotați, oameni pe nișă și oameni care să fie acolo activi la fiecare postare pe care o facem noi. Nu vreau să spun că postatul zi de zi nu ajută, dar decât să postezi zi de zi și să nu fie la maximul de potențial postările respective, mai bine îți setezi 2, 3, poate zile pe săptămână în care să pui acele postări, să-ți dai 200% să iasă cât de bine poți tu postările respective și atunci șansele ca tu să crești mai repede pe Instagram sunt mult mai mari, pentru că vei stârni din ce în ce mai mult interes pentru acele postări. Ceea ce contează extrem de mult totuși este disciplina, adică setează 2, 3, 4 zile pe săptămână câte te simți tu confortabil pentru a posta și să dai și calitate, dar să fie aceleași zile și aproximativ aceleași ore, astfel încât să înveți și algoritmul Instagram care este fluxul tău de postare, oamenii vor învăța de asemenea care este fluxul tău de postare și așa vor fi în număr din ce în ce mai mare acolo pentru a interacționa cu contentul tău. Poate mulți dintre ei vor și aștepta noua postare. Mamă, trebuie să posteze când? Marți la ora 8. Da, perfect. Marți la ora 8 o să aștept noua lui postare să văd ce mai postează, pentru că e crazy ce a postat în ultimul timp. Așa că fii foarte atent. Disciplină mai mult decât cantitate. Zi de zi și totuși nu atât de calitative. Deci disciplină și calitate. Oare e ok să acoperim pozele puse cu share pe Insta Story? Știți voi, ca să atragem mai multe persoane, să le spunem dă click aici dacă vrei să vezi ce fel de poză e acolo? Credeți-mă că am testat nebunia asta sub 1.000.000 de forme. Am vrut să văd care-i mă frate faza. Chiar o să intre oameni respectiv dacă nu le arăt eu poza aia și pun un gif din ăla mare în care zice new post, intră să vezi dacă vrei să vezi. Dacă nu, n-ai cum să o vezi. Băi, și am testat și așa și am ajuns la o concluzie și chiar vreau să vă spun. Și când stau să mă gândesc pe ansamblu, e chiar logic cumva. Dacă tu acoperi poza respectivă, nu faci decât să atragi un fel de repulsie din partea oamenilor
ca și cum, bă, ne înșeală, vrea să ne ascundă ceva, nu e pe față treaba. Și nu știu dacă realizați, dar oamenii când văd astfel de postări, cumva sunt reticenți și încearcă să te îndepărteze de ei. Nu devin mai curioși, mai, mamă, vreau să văd ce a postat acolo. Ba din contră, o să treacă mai repede de conținutul tău. Instagram va observa treaba asta și va înceta să-ți trimită Insta-story-urile mai departe la alți oameni, va înceta să-ți trimită postările la alți oameni, pentru că algoritmul realizează cumva că nu mai ești de interes pentru oameni. În schimb, dacă faci invers și dai un share la postarea respectivă pe story și nu acoperi cu nimic, ci pur și simplu vrei să le arăți oamenilor ce ai postat tu, cât de bună este postarea ta și să share-uiești cu ei conținutul respectiv, vei vedea că vei fi din ce în ce mai apreciat de oameni și cei care chiar iubesc conținutul tău, poate din ce în ce mai mult, pentru că story-urile vor ajunge la din ce în ce mai mulți oameni, vor intra și îți vor da o apreciere, vor intra probabil să comenteze la postarea ta pentru că le-a plăcut poza, le-a plăcut videoclipul, le-a plăcut ceva acolo și vor să interacționeze cu tine și astfel în timp vei strânge mai multe aprecieri, vei strânge mai mulți oameni noi în pagină și astfel contul tău va deveni din ce în ce mai productiv. În concluzie, nu mai ascunde pozele atunci când le dai share pe story sau filmulețele, lasă oamenii să vadă ceea ce postezi, lasă oamenii să se bucure de contentul pe care vrei să-l share-uiești cu ei. Până la urmă, despre asta este vorba. Așa că astea ar fi 4 din cele mai importante chestii pe care să nu le mai faci în anul 2022 dacă vrei să-ți păstrezi contul de Instagram sau dacă vrei să crești pe Instagram. Fii foarte atent la ele, lasă în secțiunea de comentarii dacă vrei să mai facem clipuri de genul ăsta, apasă butonul de like pentru că mă ajută enorm de mult și dă-l și prietenilor tăi în cazul în care vrei să le spui, băi, vezi mă tată că să fii pe grupul ăla cu persoane care dau like-uri nu e ok? Sau ți-am zis eu tată că follow nu e combinație. Așa că aveți grijă de voi și munciți pentru visurile voastre. V-am pupat, ceau les!